La Universitatea de Științe Agricole și Medicină Veterinară Ion Ionescu de la Brad din municipiul Iași, prietenilor necuvântători li se poate acorda asistență medicală veterinară. Astfel, în laboratorul de imagistică din cadrul Facultății de Medicină Veterinară se pot realiza examene imagistice, radiologice, ecografice, dar și cardiologie pentru a se determina afecțiunile de care suferă necuvântătoarele. Suntem în laboratorul de radiologie și imagistică a Facultății de Medicină Veterinară din Iași. Aici se realizează examene imagistice, respectiv examene radiologice și ecografice. Pacienții care ajung trimiși din oraș de colegi de ai noștri sau pacienții care vin direct la facultate și au nevoie de examen imagistic apelează la noi, da? Și noi decidem dacă trebuie examen radiologic sau examen ecografic. Folosim aparatura care se observă aici. Avem un aparat de radiologie fix și un aparat de radiologie mobil. Avantajul principal la acest aparat mobil este că cu ajutorul acestui braț, da, se pot realiza incidențe și poziții mai deosebite. De exemplu, un cățel, un câine care are dispnee, care respiră foarte greu, nu îl putem culca pe o parte și cu ajutorul aparatului mobil îi putem face radiografie din poziție verticală. În laboratorul de imagistică ajung animale cu diverse afecțiuni, însă cele mai des întâlnite cazuri sunt cele ale animalelor care ajung în laborator cu diverse traumatisme. Afecțiunile sunt diverse. Cele mai frecvente sunt traumatismele. Da? Căței și pisici care sunt eventual lovite, pisicile căzute de la înălțime mai mare, ajung la noi și facem examen radiologic de obicei pentru aparatul locomotor, dacă există o afecțiune sau o leziune în zona respectivă, sau ecografie dacă suspicionăm leziuni ale organelor interne, respectiv organele abdominale. Legat de acest laborator, avem și serviciul de cardiologie care l-am dezvoltat și putem face și analize speciale în acest domeniu, cum ar fi ecocardiografie, electrocardiografie și tensiometrie.